Astăzi vom merge la un pin aici, lângă mănăstire, să culegem cetina lui, acele de pin. De ce trebuie neapărat să luăm ace de pin? Pentru că pinul din familia brazilor, pinul este cel mai puternic. Conține cea mai multă rășină și acum în perioada asta este cel mai bine de recoltat pentru că au apărut mugurii și sunt plini de rășină. Frate Daniel, veți folosi aceste ace de pin pentru un balsam. O să facem un balsam cu ulei de pin, din ace de pin, cu ulei de coada calului. O să îl îmbogățim, veți vedea și cum o să culegem și coada calului. Îi punem la macerat, facem un ulei la rece și cu acest ulei vom face rețeta de astăzi, balsamul pentru dureri de oase. Care este foarte căutat și dorit de urmăritorii noștri. Da. Astăzi vom puncta două probleme de sănătate, pielea și afecțiunile reumatice. Cu ajutorul bradului și al uleiului de cocos vom face acest balsam extraordinar pentru piele și pentru oasele noastre. Acele de pin sunt mai folositoare decât acele de brad în acest balsam? Deci și unul și altul, și bradul, și molidul, și laricul, și pinul conțin rășină, sunt folositori, sunt medicinali, însă, cum am spus, pinul este cel mai puternic și noi vom recolta de la el ca să avem un balsam puternic, medicinal, care să ne ajute să ne tratăm pielea și aceste probleme care apar la bătrânețe și nu numai, cu afecțiunile reumatice. Care este cea mai bună perioadă pentru recoltarea acelor? Luna mai-iunie, acum ei se umple de rășină, dar se poate recolta, se poate culege tot timpul anului, până la bruma. Deja în sezonul foarte rece nu se mai recoltează, pentru că atunci toate substanțele nutritive ale arborilor se retrag în rădăcină. Acum primăvara este cel mai bine de cules. Frate Daniel, îmi spuneați de acest balsam că este benefic pentru dureri și pentru piele. Are pinul atâtea beneficii? Are și mai multe beneficii. El este responsabil pentru proprietățile lui calmante asupra sistemului osos. Deci el ne ajută ca să scăpăm de durerile reumatice. Și pentru piele? Și pentru piele o să folosim un ulei de cocos, cel mai bun ulei pentru piele, uleiul de cocos, și o să mai folosim și ulei de coada calului. Le vom combina. Practic, balsamul nostru o să aibă aceste trei ingrediente: untul de cocos, uleiul de pin și uleiul de coada calului. Pinul cu coada calului vom face împreună la macerat. De ce adăugați și coada calului în acest balsam? Coada calului este planta care conține cel mai mult siliciu și calciu. Deci, pentru oase mai bună, nu există altă plantă ca și coada calului. Vom folosi coada calului pentru a îmbunătăți și mai mult acest balsam. Ea ajută la remineralizarea sistemului osos. Este recomandat să fie folosit de persoanele care suferă de osteoporoză. Deci când dăm cu acest balsam, e bine să facem și o cură cu ceai de coada calului. Știți că am mai povestit despre coada calului și în rețeta cu ceaiuri și vă recomand să o revedeți, pentru că ea este bună atât intern cât și extern. O vom culege, o vom toca și vom adăuga la maceratul uleios care va face parte din rețeta noastră de balsam.
cuvinte, pregătiți plantele acum pentru macerat. Da. Vom avea nevoie de un ulei din plante medicinale, tocăm coada calului și o să le punem în borcan, peste care punem ulei de floarea soarelui. De ce folosim ulei de floarea soarelui? Pentru că este un ulei mai puțin gras decât cel de măsline și vine și el cu un aport de vitamina E. Vitamina E este vitamina pielii. Și acum, dacă facem un balsam dedicat pielii, o să folosim uleiul de floarea soarelui. Punem în straturi, un strat de coada calului. Puteți să folosiți și alte plante de care doriți, însă eu am optat să folosim pe cea mai puternică. Se poate folosi și cimbrișor și coada șoricelului și sunătoare. Și un strat de ace de pin. Acele de pin, le tocăm și pe ele mărunt. Cu cât le tocăm mai mărunt, cu atâta ele își vor lăsa sucul mai din abundență. De cât timp are nevoie până să se macereze, până să devină util pentru acest balsam? Pentru că este un produs la rece și nu-l punem pe foc, are nevoie de cel puțin o lună de zile și până la 3 luni de zile, dacă nu vă grăbiți. Se mai poate face și prin metoda la cald, adică să-l punem într-un ulei adus până la punctul de fierbere și se lasă o singură noapte. Dar noi nu vrem să-i distrugem uleiurile volatile, care sunt foarte sensibile la prepararea lui termică, și o să facem metoda la rece. Noi avem răbdare pentru un asemenea tratament natural. Trebuie să avem răbdare, să facem cu dragoste, că o să iasă ceva bun. Noi o să facem un macerat acum, macerăm plantele o lună de zile. Avem aici făcut de-a gata un ulei pe care l-am filtrat. Cu el vom începe rețeta. La această rețetă avem nevoie de o parte solidă și o parte lichidă. Partea solidă avem nevoie de un unt vegetal. De față avem untul de cocos. Acest unt de cocos îl vom topi într-o baie de abur sau îl puneți pe calorifer sau la soare, se topește repede. În 10 minute deja se desface. La fel de repede se și întărește. În 10 minute este complet la fel ca și cum l-am scos din cutie. Știți că la unguientul de gălbenele, de exemplu, cum am făcut rețeta aceea de unguient de gălbenele, am folosit ulei și ceară de albine pe bază de aditiv natural. Cu aceea am închegat unguientul cu ceară de albine. Acum o să folosim unt vegetal, unt de cocos. Cocosul este recunoscut ca fiind fructul care ajută cel mai mult la piele. Da, este cel mai des întâlnit în toate cremele și balsamurile și produsele cosmetice de pe piață. S-au făcut studii și s-au descoperit proprietățile lui și oamenii au început să-l folosească din ce în ce mai mult, atât intern cât și extern. După ce umplem borcanul bine, putem să îndesăm puțin pentru să avem un ulei din plante concentrat. Îl punem la temperatura camerei, într-un loc întunecos, o lună de zile și mai bine. După aceea o să-l filtrăm, se trece prin stricurătoare și o să-l folosim pentru a prepara balsamul și celelalte balsamuri care veți mai face. Faceți o cantitate un pic mai mare și aveți de fiecare dată, când vreți să mai faceți, să aveți uleiul pregătit de-a gata. Cu el se poate face și o fricție, pur și simplu, fără să mai fie necesar prepararea lui în unguient. Acum o să duc untul de cocos puțin la căldură. Avem nevoie de el în stare lichidă și imediat revenim ca să continuăm.
L-am ținut puțin lângă calorifer. Acum că vine vara, îl lăsați puțin la soare și se desface imediat. După ce ați topit untul de cocos, se amestecă cu uleiul din plante medicinale. Părinte Luca, punem Sfinția 45 de mililitri. La cantitatea noastră o să fie aproape egal unturile cu uleiurile. Și practic rețeta se apropie de final, pentru că în momentul în care le încorporăm și uleiul de cocos se răcește, se încheagă și crema este gata de folosit. Dumneavoastră o să o folosiți pentru catifelarea pielii, pentru calmarea iritațiilor ale pielii, pentru dureri reumatice. Cum am spus, o frecționați cu ea, intră repede în piele, este bună pentru călcâi crăpate, pentru coșuri acnee, psoriazis, varice, toate afecțiunile pielii. Previne îmbătrânirea pielii. Știți că untul de cocos, uleiul de cocos, că practic este același lucru, în componența lui conține foarte multe minerale și vitamine, în special vitamina E, care este pentru regenerarea țesutului epidermic. Acest balsam vizează atât tratarea și hrănirea pielii, cât și ameliorarea și alinarea durerilor reumatice, dureri musculare, de spate, reumatism, osteoporoză, tot. Deci aveți aici 2 tratamente într-un singur balsam. Îl lăsăm 10 minute cât este necesar, până el începe să se întărească puțin, dar nu de tot. După ce se va întări puțin, atunci o să începem să amestecăm mai energic. După ce am topit untul de cocos și l-am amestecat cu ulei din plante medicinale, se pune amidonul. Și imediat începem să amestecăm, să nu întârziați cu amestecatul, pentru că se va întări rapid. Și dacă se întărește prea rapid, va trebui să încălziți și să reluăm de la capăt procesul. Noi vom folosi un ulei esențial de lavandă, pentru că și el are rolul său terapeutic, ajută la calmarea durerilor de oase, dar și la tratarea pielii și aduce și un parfum deosebit acestui balsam. Un ciocănaș de acesta, aproximativ 4-5 ml de ulei esențial. Ajută foarte mult și la tratarea afecțiunilor pielii. Da, lavanda este minunată. Eu o folosesc în toate cremele și balsamurile pe care le fac. Dacă faceți o cantitate mai mare, să folosiți un mixer de acela mare de bucătărie, dar acum că am o cantitate mică și să-mi încap aici, să folosesc un mini mixer care se găsește la orice supermarket. După ce amestecăm bine, să omogenizăm toate ingredientele, o să le punem în borcănașe și deja putem să folosim pe piele. Deja poate fi utilizat. Se poate aplica dimineața, după duș, imediat să hrăniți pielea. El poate fi amestecat și la lingură, dar dacă folosiți un mixer, o să iasă și mai pufos. Dacă o să-l țineți la căldură, se va topi. Dacă o să-l țineți la temperatura camerei, pe noptieră sau în baie, nu o să aibă nicio problemă. El o să fie un pic tare când o să-l folosiți, dar imediat ce îl aplicați pe piele, se va topi și va fi absorbit în piele pe loc. Deci asta este un mare avantaj al cremei, al acestui balsam, că are absorție imediată și este foarte fresh, răcoritor, hidratează pielea 100%.
Puteți să-l folosiți la plajă împreună cu o protecție solară. Hrănește pielea și o protejează. Cam aceasta este textura lui, o textură foarte cremoasă, foarte fină, cu un parfum extraordinar. Când o să vă dați cu acest balsam, o să umpleți casa de mireasmă de lavandă. Se simte parfumul până la noi, chiar dacă suntem în aer liber. Toate aceste produse pe care dumneavoastră ni le prezentați, le putem găsi și la Pangar? Da, noi facem și pentru cei care mai doresc siropuri, creme pentru prieteni, pentru persoanele care sunt interesate. Le puteți găsi și aici la Mănăstirea Slănic. Acest balsam se păstrează la temperatura camerei sau chiar în baie. Să nu-l țineți la frigider pentru că se va întări prea tare și nu mai poate fi aplicat cu ușurințe pe piele. Ar fi bine să folosim acest balsam dimineața după ce vă spălați pe față sau după un duș, pentru că atunci se deschid porii pielii și absorb foarte rapid unguientul și balsamul. Puneți în recipiente mai micuțe și rezistă și până la 1 an de zile fără probleme. Este foarte bun și pentru bebeluși, pentru copii mici. Iar adolescenții, dacă vor folosi acest balsam, o să-i ajute mult în lupta cu acnea. Vă așteptăm la o altă rețetă cu mare drag și, ce să vă zic, sănătate multă și binecuvântare de la Dumnezeu. Doamne ajută! Doamne ajută! Doamne ajută! Mulțumim ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, că ne-ai săturat pe noi de bunătățile tale cele pământești